Eu în 2008 am venit cu ciclul de aurată. Semn de recunoștință și apreciere pentru întreaga activitate desfășurată în slujba administrației locale Oradene și a Consiliului Local al Municipiului Oradea, activitate desfășurată cu devotament și competență în calitate de secretar general al Municipiului Oradea. Vă mulțumesc, domnul deputat! Pentru mine, gestul dumneavoastră. Vreau să vă mulțumesc tuturor, Consiliului Local al Municipiului Oradea, membrilor săi, executivului, domnului primar Florin Birta, domnilor viceprimari Alina Mun și Dragoș Marcel, colegilor. Vă mulțumesc că v-ați suportat, pentru că activitatea și munca de secretar, vreau să vă spun că de multe ori vine în contradicție cu ceea ce se dorește, cu oportunitatea, și știți dumneavoastră la îndemânul cui este oportunitatea, dar am căutat ca de-a lungul activității mele să nu intru pe contrasens, cum se spune, și să rezolvăm problemele cu temeinicie și cu legalitate. Vreau să vă spun că tot ceea ce am făcut aici, în cei 34 de ani petrecuți în primăria Oradea, și semnăturile pe care le-am pus alături de primari, am lucrat cu 10 primari, le-am făcut conștient. Repet, le-am făcut conștient și am căutat să nu dau de lucruri la șef. Adică problemele le-am rezolvat la nivelul nostru.